O bunătate. Mâncărică de spanac e o mâncărică pe cinste. Un deliciu. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimite ingredientele la tine în bucătărie, gustos din calea afară. Și când credeam că nu am soluții, a venit soluția. Da, nu o să vă vină să credeți de unde a venit soluția. Dragii mei pofticioși, vreau să fac un fel de, să-i spunem, șulama de spanac. Un fel de mâncărică de spanac. Deliciu absolut. De post. Obligatoriu de post, că vorba aia. Suntem în post și mie îmi plac rețetele de post, că îmi place să diversific, să gust, să... Da, știți care e șmecheria. Dragilor, să-i dea Dumnezeu sănătate lui Dragoș Pătraru. Da, el dimineața când a postat, am și văzut. Și într-adevăr, o șmecherie, nu alta, cu ceva bun. Da, în șele și urmează am să arăt cum păcălesc sistemul ca să iasă spanacul de post. Hai, puțin tică răbdare, moșer. Mulțumesc, Dragoș Pătraru, pentru idee și să fie primit. Hai să dăm drumul la treabă. Ingredientele și le-am aici în fața mea, le găsești ca de obicei acolo. Jos în descriere, dacă nu, fuga pe site-ul meu, chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi rețeta asta cu ingrediente cum de preparare, să știi ce de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că, hai la treabă, că să faci de grabă. Bun, o să iasă. Pentru început, tigaia pe foc. Și am aici tigaia mea de inox. Din fericire numai eu o folosesc, pentru că n-are nici mai mult, nici mai puțin de vreo 7 kg jumate. Și eu sunt singur în casa asta care pot să o manevrez cât de cât. Că oricum, dacă o las pe mâna femeii, nu mă văd ghini. Îmi rupi capul în secunda 2 când sunt obraznic. Și mai bine stă atârnat aici pe perete sau pe aragaz la mine în studio decât la dumneaei. Așa că în cele și urmează, stai să înșing tigaia. Iact, aici spanacul, n-am mult, am vreo 700 de grame de spanac, am mai folosit și la altă rețetă vreo 300 de grame, deci vreo 700 de grame de spanac. De asta mai mare, la ofertă, că l-am prins de la producători locali, că așa ne spune. Așa că și mai la deal la vale, hai să dăm drumul la treabă, să arăt cum pregătesc spanacul. Ei bine, toate încep cu o leacă de grăsime, că vorba aia, dacă n-ai grăsime în post, ești mâncat. Și asta nu face parte din ziua în care n-ai voie ulei. Eu am să pun o leacă de ulei și pentru că merg așa mai pe stil Dragoș Pătraru, mai sănătos, am să folosesc ulei de măsline. N-am să-l prăjesc să iasă untul din el, că vorba aia n-are unt, dar am să încerc să mă țin și eu un parametri ca să nu cumva să-mi iau înjurături. Și iact, am aici o leacă de ulei, de grabă am spun în el niște șapă. Șapă, vreo 2 bucăți, mărunțăle, mititele, medii, cum vrei tu, dar tocate mărunțăle. Le-ai băgat aici. Ai pus ceapa, dă-i cu sare, o linguriță rasă de sare. Deocamdată, dacă o să mai fii nevoie, hai să mai pui. Depinde de gustul și de aprecierea ta. După care am să pun și o linguriță rasă de piper proaspăt râșnit. Aromă din ocă, n-are sens să-ți mai spun și benefic e când îl râșnești tu. E ca și cum, știi tu, terapie pentru suflet. Dau de colo, ia ca așa. Nu vreau să prăjesc ceapa, Doamne ferește. Nu, doar să o trag puțin la tigaia, adică să o sotez. Și hai să mă dau o leacă în spectacol, că vorba aia e grea tigaia, de-aia am zis o leacă. Și am să mai pun? Am să mai pun 3 căței de usturoi. Uite-și. Ceapa și usturoiul merg foarte bine împreună și da, mai ales în zilele astea minunate de post, când trecem și noi prin niște schimbări organismul, pentru că începem să ne vitaminizăm, să ne mineralizăm toate prin viață ușor și toate sunt pe placul nostru. O să o trag așa la tigaie până se înmoaie. Nu urmăresc nici măcar să o prăjesc sau să o caramelizez. Se va înmuia în vreo 3-4 minute. Ei bine, cât să înmoaie ceapa, hai să mă ocup de motivul pentru care v-am pomenit de Dragoș Pătraru. Da, nu că e vorba de bucătărie, dar mi-a dat o idee genială, ca să pot să duc la bun sfârșit rețeta asta. Vorba aia, nu sunt adept al laptelui vegetal, dar când vine vorba de post, ei bine, îmi plac câteva și tricuri. Și cum de obicei nu cumpăr lapte vegetal din magazin, m-am gândit să-l fac. Că așa a făcut și el. Și dacă n-ați văzut video ăla în care explică care e treaba cu laptele vegetal, vă invit să o faceți. Îi nebunie, îi pistarea sănătății. Acolo găsiți. Ei bine, ce zice Dragoș Pătraru? Zice cam așa. Vrei lapte de migdale de calitate? Ei bine, iei o mânuță de migdale. O mânuță, nu mai mult, da? Ai pus în recipient. Peste pui orice tip de apă vrei tu. Și de aia scumpă și de aia ieftin, n-are importanță. Poți pui și de la robinet, că vorba aia. Ies în nasoală doar când îi face electroliza. În rest, tătăi ghini, tătăi sănătos, tătăi perfect. Și pun peste migdalele astea vreo 350 de ml de apă. Cam atât. Nimic mai mult. Pun capacul. De fapt, o pregătesc pentru amestecare. Iau șmecheria din dotare, că și el a avut o șmecherie de asta, și transform totul în 10 secunde în lapte de migdale. Iată așa. 9, 10. Voilà. Lapte de migdale, dragilor.
lapte de migdale. Și ne s-o mai pomenit așa de repede. Și da, de acum și treaba e simplă, e ușoară, e ca și cum rețeta e gata, nu mai trebuie nimic altceva decât să tai spanac. Ce urmează acum, pentru că nu vreau să ard ceapa, am să opresc deocamdată focul. Și am să pun 2 linguri de făină cu care stimabilul Dragoș Pătraru sigur nu-i de acord. Iată, o pun. Dar tot el zice să gătim și acasă. Așa că am să trec de colo făina, focul e oprit, da? Nu poți să spui că o prăjesc. Doar las căldura reziduală să-și facă treaba. Jumătate de minut, atâta o lălăiesc și eu dintr-o parte în alta. Și după jumătate de minut pun laptele de migdale. Mamă, zici că e lapte de comerț, nu altă. Și urmează să fac? Ei bine, iau și amestec. Ia ca așa. Amestec până când vedem că totul se leagă. De la făină și de la făină. Practic construiesc un soi de sos beșamel, doar că vegetal. Nu-i pun nucșoară că nu găsesc răzătoarea. Dar dacă aș fi avut nucșoară, găseam sigur și răzătoarea. Hai să amestec. Ia, vedeți voi cum se îngroaș? Ei bine, acum stai să-mi pregătesc setup-ul ca să fie totul exact așa cum îmi doresc. Și cât setup-ul e pregătit, ei bine, pot să încep să dau din nou drumul la foc. Doar că de data asta focul la minim. Cât se poate de minim. Dacă e prea mare ochiul, îl muți pe ochiul cel mic. Și am să mă ocup de spanac. Iar cu spanacul, dacă te întreb ce-i fac, e bine, am să-l feliez, uite așa. Ia ca așa. Nici prea mic, dar nici prea mare, ca să fie numai bun de înfulecat. Și îl iei pe tot și îl toci mărunțăl. Câteva momente mai încolo. Ei bine, iată cum arată minunăția asta. Nu-ți fă griji că e prea gros. De ce? Pentru că atunci când o să pun spanacul va lăsa, evident, apă. Pentru că ăsta conține vreo 90% apă. Restul, fibre, minerale, o leacă de vitamine. Da, de este. Dacă te întreb cam cât mă interesează aici să amestec totul, ei bine, undeva la vreo 7 minute. De ce? Pentru că ăsta e timpul care e necesar făinii să se gătească. Să nu mai aibă gustul ăla de făină. Să fie exact cum trebuie. Eu zic că putem să începem să adăugăm și din spanac. Așa că, puțin câte puțin, luăm și înglobăm aici. Spanacul nu o să ia mult timp să se gătească. Imediat ce dă de căldură, ei bine, își pierde din structură. Uite-l tu aici, cum începe el, frumușelul, să se facă mititeli. Hai, iau și pe următorul și pun așa în vreo 3 tranși. Ia câtă și simplă e rețeta asta de post. Și te asigur că e și super delicioasă, nu altă. Eu personal spanacul nu-l gătesc foarte mult. De ce? Pentru că e cam cu du-te vino. Vrei să-ți faci bine, dar câteodată s-ar putea să-ți faci rău. Spanacul are foarte mulți oxalați de calciu. Acești oxalați de calciu, dacă cumva rinichiul tău nu funcționează în parametri normal, ei bine, s-ar putea să ducă la pietre la rinichi. Dar dacă te hidratezi cum trebuie și respecti așa câteva reguli pe care doctor Cezar le spune de obicei pe canalul său, ei bine, ești în siguranță. Hai, am pus și restul de spanac și, dragii mei pofticioși, pot să opresc focul. Da, exact așa. Nu-i mai fac nimic altceva. De ce? Pentru că din căldură reziduală se va găti exact cum îmi doresc. Uite-l, ăsta e. O minunăție de mâncărică, nu de alta. Iar dacă nu ții post, nu ai decât, ei bine, poți să vii pe deasupra cu niște ouă ochiuri făcute moi și ai terminat-o cu șmecheria. Da, e nebunie curată, nu alta. Sau dacă cumva ai musafiri, ei bine, mai este o șmecherie. Poți să faci bruschete de minunăție de asta. Pur și simplu iei niște feliuțe de pâine, pui niște spanac de ăsta pe deasupra, pui la cuptor și ai un aperitiv pe cinste. Dacă ai să cauți bruschete de spanac sau cu spanac și Paul Constantin, cu siguranță am ceva și în acest sens. Așa că, dragi pofticioși, spanacul meu e gata. Ce rămâne de făcut decât să îl pun și eu pe farfurie și să-l degust alături de voi, să vă spun ce a ieșit aici. Pofticioșilor, am făcut o bunătate. Mâncărică de spanac, ceva mai vegan, așa, mai de post, mai fără lapte, fără smântână, fără multe. E totul cât se poate de post. Așa că în cele ce urmează, ce rămâne de făcut decât să degust și eu alături de voi, să vă spun ce a ieșit aici, dacă ce trebuie să nu, că vorba aia Constantin le garantează pe toate chiar și atunci când nu ies. Mă rog, e cam ies, că altfel trebuia să am tiruri plecate către mări și țări. Hai să gust și să vă spun ce a ieșit aici. Cremos este, are tot ce trebuie. Consistență, aspect, e exact cum trebuie. E o mâncărică pe cinste. Asta în cazul în care ai spanac proaspăt la îndemână. Și sigur ai. Hai să vedem cum e. Trebuie să-ți recunosc că deocamdată nu e nicio diferență între ăla cu lapte sau cu smântână sau cu sos beșamel care l-am pe canalul meu și ăsta.
E nemaipomenit. Migdalele sunt senzaționale. Wow, wow, wow. Dragi pofticioși, un deliciu. N-am ce să le reproșez absolut deloc. De fapt, singura chestie care cred eu că ar mai merge aici, un ou ochi moale, ca să curgă așa prin spanac. Dar nu e o problemă. Nu e o problemă că îmi place ce a ieșit și e gustos din calea afară. E exact așa cum trebuie. E plin de vitamine, plin de viață, chiar dacă am pus și 2 linguri de făină. Să mă ierte Dragoș Petraru, oricum, el face bine ce face și mă bucur că face. Dragi pofticioși, ce să vă mai zic decât atât. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpauluconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vom vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri, mereu pofficios cu gândul la bunătatea asta de spanac, mâncărică de spanac. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți și data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Șmecherie. Șmecherie. Wow.